frumoasă, să acum îți arăt că pot. Îți arăt că pot, îți arăt că pot, îți arăt că pot. Îți arăt că pot, îți arăt că pot, îți arăt că pot. Îți arăt că pot, îți arăt că pot, îți arăt că exclusivitate pe www.radiofly.ru. Și cum o să fie colegul meu Deni? Bună ziua, eu sunt Denis și vă așteptăm la Mateo Andale. Adidas. Bine, și pe asta a fost. Ciao!